Salutare, prieteni! Uite că după 2 ani de zile de când am început seria de tutoriale am fost motivat, sau acum cu situația asta am găsit și timpul necesar să continui ceea ce am început. Ok, fără prea multă vorbă, până acum am învățat 3 acorduri, am învățat și un ritm. Cele 3 acorduri sunt Mi minor, Sol major și Re major. Ritmul pe care l-am explicat în tutorialul numărul 2 Bun, să ne gândim la faptul că v-ați uitat peste ambele, cunoașteți aceste 3 acorduri, cunoașteți ritmul. Astăzi o să învățăm primul cântec, să zic așa. Unul din cele mai apreciate cântece folk și de asemenea foarte ușor de executat este Pădure nebună. Cum trebuie să cântăm noi acest cântec? Vom avea aceste acorduri într-o anumită ordine. Puteți să vă uitați pe tabulaturi.ro, căutați cântecul Pădure nebună ca să aveți foile în față. Eu o să vă explic cum va trebui să punem acordurile la strofă și la refren și apoi o să și exemplific melodia. Bun. Începem cu strofa. Pe primul vers îl vom avea pe Mi. Și va fi de 2 ori acea serie de jos, jos, sus, sus, jos, sus, în felul următor. 1, 2. Apoi, pe al doilea vers, vom trece pe Sol exact la fel cu mâna dreaptă. 1, 2. Apoi revenim pe Mi. 1, 2. Și abia la al 4-lea vers vom avea Sol, Re și Mi de 2 ori. Bun, reiau toată strofa. Mi, Sol, Mi. Și acum Sol, odată, Re odată și de 2 ori pe Mi. Ok, vocea ar fi așa. O vară întreagă m-a ținut pădurea, cu fața în iarbă și cu gândul aiurea, iar acum în toamnă, la plecare, se tâuie că mă rup din inima ei și o doare. Foarte important să puneți acordurile la locul lor și să nu opriți ritmul. Ok. O să reiau încă o dată ca să înțelegeți mai bine și după aceea o să trecem la refren. O vară întreagă m-a ținut pădurea, cu fața în iarbă și cu gândul aiurea, iar acum în toamnă, la plecare, se tânguie că mă rup din inima ei și o doare. Asta e strofa. Acordurile astea se repetă și merg exact la fel pe fiecare din cele 3 strofe. La refren va fi un pic diferit, va fi cam invers, să zic așa. Refrenul începe cu Sol, trece pe Mi, apoi revine Sol, Re și Mi, în felul ăsta. Sol de 2 ori, 1, 2, revine pe Mi, 1, 2, apoi Sol, 1, 2, Re. No, stai, ceva n-am făcut bine. Revin încă o dată refrenul. Sol, Mi. Mi, Re,
Asta va fi diferența. La finalul refrenului nu vom avea sol, re, mi, vom avea mi, re, mi. La strofă era sol, re, mi. La refren vom avea mi, re, mi. Bun. O să încerc și cu vocea. Începem de pe sol. Pădure, pădure nebună, în fiecare noapte cu lună, voi rătăci fără țintă agale mii, ca o frunză mânată de vânt pe potecile tale. Ați văzut? Am rămas pe sol și finalul mi, re, mi. Bun, și acum voi cânta o strofă și un refren, dacă ați înțeles, sau după ce o să înțelegeți, porniți de la partea asta și încercați să cântați în același timp cu mine. Asta vă ajută foarte mult atâta timp cât aveți un suport audio. O vară întreagă m-a ținut pădurea, cu fața în iarbă și cu gândul aiurea, iar acum în toamnă, la plecare, se tânguie că mă rup din inima ei și o doare. Pădure, pădure nebună, în fiecare noapte cu lună, voi rătăci fără țintă agale, ca o frunză mânată de vânt pe potecile tale. Melodia e foarte ușoară, la celelalte strofe nu prea are rost să exemplific dacă o să întâmpinați dificultăți. Ascultați câteva variante de pe YouTube și acolo să vă dați seama cu vocea cum va trebui să cântați. Acordurile sunt exact la fel. Ce aș mai putea spune despre asta? Nu știu, în cazul în care mai aveți întrebări, în cazul în care vreți să-mi spuneți ceva, rubrica de comentarii, o să răspund tuturor cu mare drag. Vă salut, o zi frumoasă și griji de voi!